Tu să prietenii mei. A, te-ți-te pepi. Atulă papei. Prietenii mei, uite. Dar mănâncă, hai. Da, asta o prietena mea, prietenii mei, uite. Apapă să te faci mare. Da, să mâncăm să la căldură. A, da. Să știi cum e curat. Da. Tine, este tăticuțul meu, este iubițelul meu, tu pur și puiulețul, cățel. Cine e iubițelul? Nu mai putea să pe tine astăzi, la Vitelică. Cine e iubițelul tău? iubițelul tău? Zice-ca mămicuța. Cine e iubițelul tău? Pițurcuță. Pițurcuță, conlupuiu. Cine e iubițelul tău? Pițurcuță, conlupuiu, tăticuțul meu. Pisicuțul, domnul Puiu? Tăticuțul, Țebulețul l-am botezat eu, Țebulețul. Ăla victorii frumos, baron, ca Țebulețul. Nu mai făceam că e frumos de pe la biserică astăzi. De pe conlupuiu, de pe pițurcuță, tăticuțul meu, de pe cuțica albăstrița. Auzi, mai ții... Ce de ușa este fric? Auzi, mai ții minte cum ai făcut grăgănată? Cine ușa este fric? Dar zi mai ții ei. Nu-i grăgănată, a mea e pitica mea, nu-i mămicuța mea, are ochi albaștri mămicuța mea. E cuțica, e cuțica. Auzi, da... Te-am închis în felul următor, mă mai e cuțica, e cuțicuța, dar de ce n-ai făcut țigancă? Sunt țigancă? Ești frumoasă, ți-ai cu mine. Dar sunt țigancă? Ești frumoasă, chide ușa aici. E închisă! Așa auzi eu, aici. Era că unde care nu mi-era dură pe care. Hai dracu, nu închide ușa, a? Să chide ușa, măi. Și curata minte la baie, ți arăt cu fața dinților. Este pe jumătate vorba, prași pe dinți. Da, zi, sunt țigancă. Am chide de bunicuța frumos, dar din Luțica a mea, Luțicuța, știi? Mariana! Zi pe feciorul Lucian. Mariana, zi. Ce? Mai ții minte că data trecută m-ai jignit? Mi-e fric, chide ușa. Chide, îți fac eu curățenie, îți fac eu rupere. Îți gătesc eu. Îți fac eu curățenie, îți gătesc eu rupere, ia-mă acasă. Îmi gătești? Da, eu gătesc orice și să gătesc. Ce gătești? Mi-e fric, mă, chide ușa, mă, chide ușa. Orice vrei, să-mi curată, îți fac eu curățenie. Păi dăm împreună. Ce vrei cultură, te învăț eu orice știu eu. Păi și să te iau acasă? Ia-mă acasă la tine. La mine acasă? Da. Păi pe tine unde te mai pun în debară? Unde tai? Topă scaun, topă comor, topă scaun. Topă comor pe o bedă. Și vii la mine acasă în seara? Da, ia-mă acasă, băi, eu sunt Mă așteaptă să închide acolo. Da, băi, auzi, am un suflet bun. Și eu n-am atins nimic în viața mea că te-ai dobit cu buzunar. Îți fac orice serviciu, bă. Vrei să-ți arăt ceva? Da, ce? Eu o să am un copil, știi? Vai, ce bine! Uite, păi, este frumos ca tine, ești frumoasă! E căsătorită, nu? Cum îl botezăm? Cum îl botezăm? E fetiță. Fetiță? Da. Ai copil deja? Ai copil? Uite! Vai, să auzi să mă ridici, n-ai voie în frig, numai la căldură. Chide uța aici, chisă uța aici, da? Dar am voie să fumezi? Nu prea ai voie să fumezi, nu prea. Nu prea, a? Să fumezi puțin, să fumezi cafea multă, să nu bei alcool deloc, nu, nici gând, nu. Să mănânci, auzi, să mănânci mult păpată de... Mariana știe. Să mănânci mult păpată de pui și găină gătit. Da? Auzi, dar... Că ni se facă câteodată, nu grăsime deloc. Și ce nume zici să-i pun? Ce nume? Sorela, frumos, îi pune nume parion. Nu așa. Sau Petronela. Să fie bine pureta aia, de ce? Petronela sună bine, Miții. Auzi, și Petronela este frumos. Dacă este băiețel, Petrucchio, este frumos, Petrucchio este numele unui personaj. Este fată, sigur. Da, nu Petruța, nu. Petruța nu. Nu. Cezarela, frumos Cezarela. Nu. Am văzut o pariolă. Eu am ce înseamnă ca pariolă de la 14 ani. Dar Miruna nu-ți place? Da, îmi place. Mirunuța. Mirabela, nu. Mirunuța. Dar știi ce-am pățit? Nu ți-am rămas gravidă. Nu ești căsătorită legal. Nu-i nimic. Îmi vrei să vreau două. Uite, până nu mai pune, zice-mă, ce vede pe picioruței și numai bolonașii și danteluței și păuiuței până numai pe tale, probabil care turnăm un pic acum. Nu, fată, mai ții minte cum mi-ai zis în dimineața aia? De la mine la foamete, mă, merge altul în frig. Mai ții tu minte când dimineața aia? Te iubesc eu pe tine. Și eu, da, auzi? Și eu. Da, auzi, mai ții minte în dimineața aia când mi-ai zis că a zis unul că vrea să-ți facă ceva la fund și așa?
Sau ai văzut tu ceva, Nu, Mezi? Doamne, perete! E notată! Uite așa, Nu-a făcut în viața mea, nu uite pe așa am mine. pățit și eu. Nu pe mine, n-a făcut în viața mea. Păi eu de așa mine. am pățit. Vai, nu, s-a făcut așa ceva, nu. Vai de mine, n-a făcut în viața mea. Dar tu ai copii? Dar soț ai avut, nu? Legal, tare. 3 curetaje legale? Legal, da. Am spus tot ani. Auzi? Păi și ai fost măritată? Da, da. Eu am fost copite până am avut și eu chestia așa cum se tata Pe joc? mă Dau aici când nu mă pas. M-am făcut și cu mama Aici până la e, urmă, da, i-am spus că să tata a făcut chestia. Da. Da, e aici unde scrie stop acolo. Nu, că am copii, negă să aici, nu. Silviu, Nu. Dacă acasă.